M-ai salvat de Valentine's Day. Chiar mă simt foarte bine cu tine. Mă bucur și eu mă simt bine cu tine. Și cred că ne-am simțit și mai bine pe sub hainele astea. Mă duc până la baie și poate... Cine mai stă să fie atent la telefoane? Stai! De ce să ne lăsăm acaparați de tehnologie când noi suntem aici ca oameni și putem să ne bucurăm de moment? Doamne, ce suflet de artist ai! Da, știi, câteodată scriu și poezii. Da, chiar ar trebui să mă uit, poate urgent. Singurul lucru urgent este acest foc care arde în mine pentru noi. E dragostea mea pentru tine. Cred că e pasional, ești. Da. Dar chiar cred că... Nu! Telefonul meu! E doar un obiect. Hai să ne bucurăm ca oameni, nu ca obiecte. Am dat bani pe el. Și ce dacă? Nu ești materialistă? Nici eu nu sunt materialist? Hai să ne bucurăm de moment. Ai dreptate, e doar un telefon. E doar un telefon, vezi? Nu-mi pasă de lucruri. Bam! Nu-mi pasă. Știi ce? Chiar mă simt mai liberă fără el. Nu? Ce faci? Nu e așa că te simți și tu mai liber? Ba da, mult mai liber. Doamne, nu m-am simțit atât de bine niciodată. Ce faci? Ultra HD. Ce? E doar un televizor? Doamne, cât de excitat! Tata, să nu știi ce vreau, vreau să rup hainele cu mine cu dinții! Da, stai... Aoleu, trebuie să verific înainte mesajul ăla, cred că e de la mama, că era rău. Ce era? Smartwatch. E cumva conectat la telefon? Da, dar nu puteam să-l iau, că nu mergea puțin de-a. Dă-l-o face! Ce bine că-i rezistent la apă! A, mesaj de la tine, simpaticul, te-am trecut simpaticul. Stai. Ce vrei? Te rog eu frumos. Pe ceasul ăla, poți să comanzi cumva Uber? Pentru că mi-ai stricat telefonul și am fost să chem băieții și ei au ieșit și eu nu mai prind nimic în seara asta dacă tu...